Cu chip aprins, cu haine țămțuite, prin spini frânți, de vânt și de copite, prin nouă de praf, prin mirosul de cloacă, scâneau porcarii slujba să-și o facă. Dar dintre toți, mai copleșit de chin, era un tânăr, un sărman străin. Plecat de la părinți cu averea în brâu, el o pierduse în cârcium și în despreu, o risipise pungă după pungă, crezând că mii de ani o să-i ajungă. Și acum, întrânse, muribând aproape, el nu avea pe nimeni aproape. Doar marea, cu împărăția-i sumbră, de taină, de tăcere și de umbră. În zare, pe sub crengi de eucalipt, venea o caravană din Egipt. Un negustor, bătrân rămas pe rânduri, mergea lângă cămila lui pe gânduri. Porcarul îl privea și dintr-o dată porni spre el prin arșița turbată. Ai milă, domnul meu, un strop de apă. Sunt istovit și nimeni nu mă scapă. Poate și dumneata ai un fecior. Și se opri bătrânul negustor. Iar tânărul cu luptă ei veșminte se prăbuși în pulberea fierbinte. Bătrânul scoate dintr-un snop de stuf într-o galoapă apă din burduf. Apoi veni. Se aplecă în țărână să întoarcă pe plăcău în sus cu mână. Rătuci, dar el părea ca mort. Privi bătrânul staiul său cor un stai de frânze care altădată fusese o mantie bogată. Pe umeri, după urme ce nu mint, purtase lanț de aur sau argint. Iar fața lui, dar cum, e cu putință? Cu preamăt în întreaga lui ființă, bătrânul se uită, crezând că-i vis. Iar ochii celui tânăr s-au deschis. De necrezut, pe Dumnezeul viu, văd bine, ori visez, dar eu te știu. Nu mă înșeal ochiul meu bătrân. Tu ești un fiu al marelui stăpân, din plaiul cel înalt, stăpân puternic și înțelept. Cum eu, sărman nemernic, n-am cunoscut pe nimeni niciodată. Și când sub soare ai cui spune tată, și când e fără seamă în tatăl tău, cum pot să fii cu viața ta călău? Ea știe cum te dorește, cum îl doare. De ce să mori când poți să-i ceri iertare? De ce să privegezi cu turmele de porci când poți în fericire să te întorci? Dar hai, dă-mi brațul, tatăl tău te așteaptă. Ascultă-mi dar povața înțeleaptă. Ridică-te și hai cu mine. Nu! Sări plăcău brus și dispăru printre tufișuri dincolo de turmă. Întoarce-te! Mai auzi din urmă. Întoarce-te, când nu e prea târziu! Și glasul tot mai răsună în pustiu, când, undeva, ca o ciudată veste, se auzi noianul printre creste. Acea împărăție veșnic sumbră, de taină, de uitare și de umbră. Porcarul, alungit printre șopârle, privea cum val înspumegasea zvârle, lovind mereu un lespet dejratic, neostenit, clocotitor, sălbatic, ca-n ziduri de cetăți o catapultă. Acum, cu ploapele închise, el ascultă. În fremătul ciudat ca un descântec, se deslușește un hohot și un cântec cel cântă în joc de spume vâlcolacei. Nici roșco de luai, cum am văzut. Aruncă-te! Aici avem de toate. Și râd și cântă apele înspumate. Dar parcă iar aude pe bătrân. Tu ești un fiu al marelui stăpân. E poate vântul. Dar din nou, deodată? Și când sub soare ai cui spune tată, zadarnic, am căzut prea mult, prea rău. Și când e fără seamă în tată, zadarnic, se tări către vâltoare. De ce să mori când poți găsi iertare? Zadarnic, sunt pierdut, aici rămân. Tu ești un fiu al marelui stăpân. Privi în jos.
Și mintea lui nătângă se înfioră și începu să plângă. Tu ești un fiu la darnice cuvinte. Mai pot eu spune cuiva, părinte? Puternic, înălțat și înțelept, pe celălalt frate îl ține acum la piept. Și în jurul său, ispravnic și arzat, slujesc cu drag și adorm în desculat. Se ridică pe stânci, pe neașteptate. Aruncă-te! Aici avem de toate! Priviți pe cer și auzit odată un hohot de pătat de plâns. Și iată, simți în piept o undă neînțeleasă și izbucni. Mă întorc la el acasă. Mă duc și îl iau la poartă și îi spun: am greșit înaintea cerului, înaintea ta. Am fost nebun, nesocotit, neghiob. Și am să rog să mă primească rog. Pe drumul din Felanul și Livet, simte câmpii cu turme și cirei, sub zări de cristaline transparente, venea plângând un tinerel în strâmte. Venea privind de jurul său mirat că toate le-a știut și le-a uitat. Cărăși și plaiuri, margini de zăboi, îi se păreau acum atât de noi. Măslin și rodii gata să împurească, și sus acolo, casa părintească. Și inima începe acum să-i bată. Dar uite, trec în fața lui deodată, aleargă tata. Către el aleargă. Ah, pieptul parcă-i gata să se spargă. Copilul meu! Și s-au cuprins acum. S-au sărutat și au plâns acolo în drum. Sunt vinovat. Față de ce? Față de tine. Aduceți iute, haina cu rubine! Să-ți fiu copil acum, nu se mai poate. Puneți șurile, puneți temate! Chiar, să fiu sluga ta, e un har prea mare. Tăiat, vițelul cel de sărbătoare! Primește-mă ca rog, de cum înainte. Aduceți cea mai bună încălțăminte! Cum, tată? Pot să cred că m-ai uitat? Ai fost pierdut. Și iarăși te-am prietene, aleargă în dor, aleargă. Sunt multe bucurii în lumea largă, dar când le guși pe toate rând pe rând, rămâi mai însetat și mai flămând. Ferice de aceea ce în ceasul greu își amintește că există Dumnezeu și mai ferice de acela ce deodată a înțeles că Dumnezeu e Tatăl.